Nu am încercat să fac pentru domnul Novac decât ceea ce mi-aș dori să fac oricine și pentru mine. Și anume să-mi admită, să-mi aplaude și să-mi răsplătească implicarea, lucrurile bune și aportul la ceea ce înseamnă dezvoltarea comunității. Nicu Novac e omul care a dus numele acestui sat mult mai departe decât au ajuns pașii noștri. Eu, de pildă, de multe ori m-am recomandat pe unde am fost drept primar al comunei Lăpușnicu Mare și al satului Moceriș. Și nimeni n-a prea înțeles despre ce-i vorba acolo până n-am spus așa. Mi-s de acolo de un Nicu Novac. Și atunci toată lumea s-a luminat. Sper din toată inima ca micul nostru gest simbolic să fie o chestiune prin care cu claritate, de azi înainte, toată lumea va ști că suntem mândri de faptul că Nicu Novac e de la noi din sat și că i-am admis și că i-am încrustat valoarea și aportul la lumea culturală și la muzica populară prin acest gest minimal. E cel mai mic lucru din ceea ce putem face ca să aplaudăm strădanile și talentul oamenilor care ne-au încântat viața de-a lungul timpului. Iar Nicu Novac în anii 90, în anii 2000, a reprezentat vocea pe acordurile căreia am muncit și am petrecut și mai frumos decât s-ar fi putut altfel. Mulțumesc. Mulțumim! E doar un mic mulțumesc pentru tot ce înseamnă Nicu Novac la noi în sat. Mulțumesc din suflet și vă rămân recunoscător toată viața mea, pentru că a făcut un gest frumos. Recunoștința e de partea noastră. Noi vă mulțumim că sunteți încă în formă, că vă păstrați în lumea asta și că vă mai place să vă întoarceți pe casă. Acum, datorită formei care o am și că mă păstrez așa, am un prieten, el e din ăsta care scrie. Nu știu la ce scrie Sergiu Taban. Am auzit de spune, băi Novace, tu arăți bine așa, mă, din cauza muierilor, mă, că ți-o plăcut muierile. Ți-o plăcut muierile, așa spune. Ce el așa zice și mie și lui Erinica, noi suntem prietenii lui. Da. La bărbați, la femei, nu știu pe cine are el. Cu alte cuvinte, Nicu Novac, amator de frumos și lumea artei și în tot ce înseamnă lumea din jurul nostru, noi îi aplaudăm și îi mulțumim pentru nenumărate ore superbe petrecute pe glasul. Mulțumesc frumos! Să ne trăiască!